Povestea mea începe într-o noapte, când doi contrabandiști porecliți, vânătorul și profesorul, și care făceau parte din aceeași bandă, s-au încăierat între ei pentru pradă. Totul, de fapt, a început aici, pe vasul ăsta străin ancorat în portul Tulcea, Fortunate. Tom Sawyer să fi dat nas în nas cu ei. Ce peșteră, ce crime, ce joie indianul. Ăștia bandiți frățioare, Bob cu Bob, unul și unul. Ce-am mai pățit cu ei la ostrovul lupilor. A doua zi de dimineață, nenea Vlad, însoțit de Spic, venea în port să ancheteze cele întâmplate pe vas. Pe vremea aceea nu ne cunoșteam încă, dar în curând aveam să devenim prieteni. Aici a fost găsit cadavrul marinarului ucis cu un cuțit de vânătoare. Recunoști semnătura crimei. Vânătoră? Exact. Ți-amintești de diforul? Da, același stil. Și urmele lăsate în petele de ulei de pe puntea vasului. Ce zici? Ca și țeava de plumb găsită pe punte. Cineva s-a târât de pe vas spre Dunăre. Pe semne avea acolo o barcă. O răfuială? Se pare că da. Ceva nou? Nu, nicio urmă.
E clar. Contrabandă de ceasuri. Ceasuri de aur. Dă-mi briceagul. Tranzit cu stupefiante. Râma de mare. Pun capul. De data asta îl prindem noi. Fotografiază. Era o zi de vară, fierbinte. Păsările fug dintre stișuri și se învolbură în văzduh. Așa e la noi în delta. Când se pune pe soare și pe căldură să te ții. Până și Dunărea fierbe și seacă. Vapoarele încep și ele să gâfâie. Rândunica se apropia de satul nostru. Pe puntea vasului, îl recunoașteți? Un pasager ca oricare altul. Se dădea drept profesor de botanică. Nenea Vlad căuta pe ucigașii marinarului peste tot, de-a lungul și de-a latul Dunării. Nici nu bănuia cât de aproape trecuse pe lângă unul dintre ei. Pradina e un sat mic. Noi n-avem port cu chei de piatră ca la Crișan sau la Maliuc. De aceea Rândunica nici nu poate trage la mare. Capitanul portului, tatăl scatiului, e și capitan și barcagiu, dar își ține rangul. Așa că de transportul călătorilor pe vas ne ocupăm noi, eu și scatiul. Ei, dar cum ne-a fost vorba, jupâne? Hă? Dar până când crezi tu că o să bate o toacă ca popa la o babă surdă? Nu ți ajunge că erai să dai de 7 ori ortopope într-o zi? De ducă-ți ardima tale. Ei, las că scot eu hoinăreala din cap. Dacă scatiul n-avea cârmaci. Te-ai tocmit la el, ai? Te-ai tocmit la el. Aici să-mi stai până mă întorc, că de nu... Nu așa ai să ajungi tu om în viață. Ai înțeles? Mai înțeles? Atunci încă nu știam că cearta lui tata avea să fie o floare la ureche pe lângă cele ce urmau să se întâmple. Mă gândeam la scatiu, prietenul meu mă aștepta în port. Eu eram cărmaciul lui. Trebuia să scap de tata, dar cum? Și zgâtia asta de Ioana, vecina mea, cum mă certa tata, hop și ea să-i ține isonul. Avea ea ce avea cu mine. Hai odată cu butoaiele alea, că acum se face seara și vine iar la checanaful și aluba. Uite că vine vapor. Hai repede, să avem timp să ne întoarcem. Babușcă, vine Rândunica! Vasul fluvial s-a apropiat de Pradina. Acuia cu babușcă, trebuie să o ștergi. Ușor de spus, dar greu de dus. Că data botogănea într-una cu un ochi la plasă și cu altul la mine. Îmi trebuia o idee. Degeaba te uiți. Nu te lași și pace, băiete. Așa să știi. Toată ziua pe coclauri. Dar ce crezi tu? Scatiu e băiatul capitanului de port, dar tu ce hram porți? Nu, băiete, nu mai îmi faci tu mie rușinea asta. Nu, nu. Și băiatul lui Fane, și alu Coșoi, și alu Stere. Niște aia mici de clasa a doua și ajută părinții. Și tu? Băi, tu mă asculți sau nu? Eu cu cine vorbesc? Se poate, tată? Ca în port. Vine Rândunica, pleacă Rândunica. Uite unde era marele cârmaci. Cărțile plâng deschise pe masă ore întregi, după măria sa babușcă. Ai să ajungi și tu om de treabă când o izvorâ Dunărea din mare. Tu n-ai casă, mă?
Azi aici, mâine în Chilia și poi mâine în Mahmudia. Mai câta toată ziulica cu treburile. Eu nu mai dovedesc cu plasele astea. Și tu... Stai, mă! Mă, stai, mă, că te omor, mă! Gata, urcarea! Nu vă îngrămădiți în spate. Hai, neamate. Șezi pe valiză. Stați jos. Stați comod. Hei, ce faci, Catiule? Nu pornești? N-am cârmaș, tată, nu vezi? Cum n-ai cărmaș, mă? Da, babușcă, unde-i? Babușcă! Da! Hai, mă, babușcă! Hai, babușcă, pierdem vaporul. Unde umble, mă, babușcă? Dați-i drum. Eu sunt gata. Babușcă, mola! Trage tare, Scatiule, să prindem vaporul. Așa, tata, așa. Am ajuns, domnule profesor. Mi-ai promis un barcagiu, capitane. Nici o grijă, mă țin de cuvânt. Pe cel mai bun. Scatiu. În port apa era liniștită, dar în larg pe Dunăre era hulă. Valuri nu glumă. Scatiu își cunoștea meseria. Era cel mai bun vâslaș de pe Dunăre. Eu țineam cârma. Ne apropiam de vas, intrând în valuri. Spre norocul lor, cei din barcă nu-și dădeau seama de primejdie. Barca sărea mereu peste creasta valurilor. O singură bătaie de vâslă greșită sau să fi pus eu cârma în fluture și s-ar fi sprăvit cu ei. Valurile ar fi lovit barca într-o coastă, răsturnând-o ca pe o coajă de nucă. Până și marinarii de pe vas încremeniseră ochii pe noi. Acum, babușcă! Cum se simte mai cât Scatiu? E mai bine, mă? E la Tulcea, operează azi sau mâine. Aha. Vrei să-mi faci un serviciu, mă? Sigur că da. Uite, băi, Scatiule. Dumnealui e profesor. Vrei să-l duci până la Ostrogul Lupilor? Nu pot, îl aștept pe Nea Onufrie, vine la Tulcea, are vești de la mamă. Păi până se întoarce Onufrie de la Tulcea, te întorci de 10 ori, mă. Vrei? Hai, babușcă. Aveți noroc. Coborâți repede că plecăm. La început am luat-o pe firul apii, dar la cotul pisicii am tăiat-o pieziș spre mal. Începeau anafoarele, vârtejuri mari de apă, trebuia să le ocolim. Vâsleam spre stăvilar. Urma să pătrundem în baltă prin ecluză. Mai e mult până la Ostrovul Lupilor? Ne apropiem de punctul de control și într-un ceas am ajuns. Există un post de control? Da, stăvilarul este păzit de miliție. Știi unde e pădurea Spânzuratului? Sigur că da. Vom merge pe acolo. Se vede că n-ați auzit că în pădurea Spânzurat... Am auzit, și? O să faceți așa cum vă cer eu. Eu și Scatiu am înțeles figura. Profesorul se temea de miliție. Cine era? Un hoț? Începusem să o cam băgăm pe mânecă.
Nu-i vorbă că puteam scăpa ușor de el. Îi făceam cumpăna și l zvârleam cât colo în Dunăre. Dar dacă ne înșelam, aici apa era plină de anafoare. L-ar fi înghițit cât ai zice pește. Pe măsură ce înaintam, o liniște apăsătoare învăluia balta. Profesorul devenea din ce în ce mai nervos. Parcă presimțea ce l-așteaptă. Scatiu vâslea încordat. Intram adânc în pădurea spânzuratului. Ne aflam într-o pădure acoperită de ape. Pentru turiștii străini care vin pe la noi în deltă și o încearcă pe la margini, așa cum încerci apa clocotită cu vârful degetului, pădurea spânzuratului pare frumoasă, dar pe mine și pe Scatiu nu ne poate înșela. Ascunde o primejdie de moarte, năpârcile. Gonite de apele revărsate, ele stau cocoțate cu sutele în sălci. Le ghiceam ochii, scăpărând ca niște mărgele roșii în întunericul scorburilor, sau le auzeam alunecând prin frunzișuri ca o ușoară adiere de vânt. Dar asta n-ar fi fost încă nimic. În orice clipă ne puteam trezi cu o viperă de asta în barcă, așa că trebuia să fiu numai ochi și urechi. Înainte să sară din salcie, năpârca șuieră și asta o dă de gol. Scatiu o auzise. Babușcă, pregătește-te. Ce faci cu peștea aia, mă? Oprește, Scatiule! Unde-i? Atenție, babușcă, sare! Profesor avea revolver. Acum totul era limpede, nu era profesor, mințise. Dar cine era? Ce? L-a speriat? Hai, dați-i drum. Babușcă, trec eu la cârmă. Ce-i facem? Fă cumpăna. Bine, când ajungem pe canal. Ce tot șușotiți acolo? Mi-am pierdut pistolul din cauza voastră. Pare-te-o vouă! Stai! Stați jos. Jos și vă sfătuiesc să nu mișcați. Babușcă, dă drumul. Am înțeles, să-i dau drumul. Hai să ne împăcăm. La ostrovul lupilor e cineva care mă așteaptă. O să vă răsplătească el. Nu-i nimeni acolo. De unde știi? Uite că știu. Auziți gârlițele? Sunt ostrov. Și ce dacă sunt gârliți acolo? Unde sunt gârlițe, nu pot fi și oameni. Cum am aflat mai târziu, profesor avea întâlnire la ostrovul lupilor cu fratele său, Chioru. Doar împreună puseseră la cale lovitura. Acum urma să împartă între ei ceasurile de aur. În vreme ce noi vâsleam, Chioru se afla pe un canal pe puntea unui remorcher, în drum spre ostrov. Dar nici vânătorul nu dormea. El e Chioru. El. Cu Chioru s-a zis. Unul la mână. Hai după profesor, să nu-l scăpăm. Era o căldură înăbușitoare.
Un miros greu de sălci putrede și de papură dospită plutea în văzduh. Părea că ne apropiem de capătul pământului. Ostrovul lupilor răsărea încet, încet în fața noastră din apele mâloase ce colcăiau de salamandre. O insulă pustie și ce liniște, o liniște de se auzea. Salcea spânzuratului de unde se trage numele pădurii, jupuită și uscată de trăznete, își întindea spre noi brațele ei retezate să ne înhațe. Era clar, trebuia să scăpăm de profesor și să o ștergem cât mai iute acasă. Să o ștergem, scatiule. O barcă cu motor. Or fi de-ai lui. Să fugim. Nu mai avem timp. Să ne ascundem. În trestii. Îl caută pe profesor. Cine-or fi ăștia? Nu te așteptai, profesore, să mă vezi. Nu-i așa? Vezi că știi lecția? Rău ai făcut, profesore, ce ai făcut. Foarte rău. Știai că râma de mare nu iartă. Ce-ați crezut tu și cu chiorul? Că puteți să-i trageți chiulul? Bună glumă. Chiorul unde e? L-am trimis la pește acum o oră. Ai ordin să mă împuși și pe mine? Să te împușc? Nu. Unde-i marfa? Nu știu. Max. Ajunge, Max. Unde e marfa? Nu știu. Taci, ai? Nu spui. Hei, Max! În regulă, șefule. Profesore,
Cine te-a adus aici? Niște copii. Și? Unde sunt? Plecat. Unde? Nu știu. Au fugit cu barca. Ridică-te. Scoateți cămașa. Pentru ce să-mi scot cămașa? Lasă vorba și fă ce spun. Îți dau 3 secunde. Treci la salcie. Haide, mișcă! O singură mișcare de prisos și... Ai înțeles? Da. Îl lasă pradă țânțarilor și până diseară s-a terminat cu el. Să o ștergem, scatiule. Dacă ne prinde, ne leagă și pe noi. Alo? Dărâma de mare. Aici vânătorul. Aici vânătorul. Ai marfa. Maurul și-a făcut datoria, șefule. Am terminat. Termina pe dracu. Trage în barcă! Au luat-o pe canal. Ah! Ăștia au văzut tot. Dacă ne scapă, suntem pierduți. Hai, urcă! Hai. Nu mă lăsa! Împușcă-mă! Nu mă lăsa aici! Împușcă-mă! Nu mă lăsa aici! Împușcă-mă! Scatiul vâslea puternic. Barca zbura. Trebuia să-i atragem pe cei doi spre setcile pescarilor întinse pe canal. Era singura noastră scăpare. Mai repede, scatiule. Ne prind. Reușise. Barca noastră trecuse. Era și timp. Ce mai încolo și încoace, frate babușcă. Ești deștept, foc. Ce-a fost asta, Max? Nu știu, șefule. Dobitocule, te-ai încurcat în plase. S-o fi dus dracului Elicea. Ce stai? Controlează. Babușcă, ca să vezi cine voia să ne prindă. În regulă, șefule. Urcă în barcă. Întoarcem. Îi așteptăm la spărtură. M-au nebunit în țării, șefule. Pe măsură ce ne apropiam de spărtură, eu și Scatiu deveneam mai neliniștiți. Stoluri de pescăruși țipau speriate deasupra noastră. Țipetele lor parcă îmi dădeau un cuțit în inimă, era limpede. Cineva se ascunsese în trestii, aproape de spărtură. O șterg! Stai jos. Ce asta, Max? Or fi intrat în stuf. Ce stuf? Stuful e neatins. Asta nu e lucru curat.
Aici nu se poate, ne afundăm. De aici începem laștina. Vin după noi, auzi? Babușcă, hai! Hai, babușcă! Sări! Hai, babușcă! Sări! Babușcă, scorbura! Ascunde-te! S-au ascuns după ei. Adevărul este că aș fi putut să ajung și eu să mă prind de creangă, dar mi-a fost frică. De desubt era mlaștină, o mlaștină fără scăpare. Ce faci? Ai nebunit? Șefule! Șefule! Ajutor! Lasă-i în plata domnului. Tot îi înghitem mlaștina. Scatiu a înțeles totul, dar n-a vrut să mă rușineze. Cei doi contrabandiști se prefăcuseră că pleacă. Ne pândeau ascunși în trestii. Dar tocmai atunci trecu helicopterul lui Nenea Panaite. Nu ne-a văzut. Hai, babușcă, hai, urcă! Ține-o scara! Hai, curaj, mă, urcă-te! Așa! Scăpaseră. Mi se luase o piatră de pe inimă, dar mă rodea gândul întoarcerii acasă. Precis că tata îmi pregătise o capră. Repet, barcă maro condusă de un bărbos. Ce culoare? Maro! Barba, mă, nu-i barca neagră! Neagră, neagră! Barba, nu barca, neagră! Auzi? Barbă neagră, celălalt îmbrăcat în haine de vânător și pușcă. S-a înțeles. Terminat. Mulțumesc, băieți. Bereta! Mi-am pierdut bereta. Ia-o pe asta până găsești alta, bă. Alo, baza. Alo, baza. Aici YR4. YR4. Intru pe recepție. Intru pe recepție. Atențiune, atențiune. Vă modificăm traseul. Aterizați la Bulcea. Am auzit, mergem la Tulcea. Nu se poate, nene! Mă omoară tata! Scatiule, ce zici? Nu mergem! Nea Panaite! Nene Panaite! Nu se poate să mergem la Tulcea! Nici eu nu pot! L-aștept pe Neonufrie cu vești de la mama! Uite-l! Scatiule, Neonufrie! Nene Panaite, uite-l pe Neonufrie!
Spuneți-mi, Chilița, de unde veniți, mă, diavolul? Oh, de departe, da. Aha, las că vă știu eu pe voi. De unde veniți, măi? Hai? De la Ostrovul Lupilor venim. Ai fost la spital la Onufrie? Ce face mama? A operat-o? E bine, bă, e bine. A operat toată dimineața. Într-o săptămână o ai acasă. Ia spune, a zburat pe firul apei? Dragi ca l-omor flatar, n-ați văzut-o? Dar la Ostrovul Lupilor ce-ați căutat, mă? Ne-au fugărit doi contrabandiști. Contrabandiști? Au pus ochii pe semne pe cureaua ta, babușcă. Ia lasă-o mai mare, băi, scatiule. Spune mai bine că v-au prins pescarii scotocind în plasele lor, v-au dezbrăcat și v-au tras o mamă de bătaie, ai? Auzi? Ia zi tu, babușcă. Unde ești? Singura care m-a crezut a fost Ioana. Ca să vezi, domnule, că nu poți cunoaște niciodată prea bine o fată. Tocmai ea, care mă așteptam să-mi râdă prima în nas. Și ce felie de pepene mi-a dat. Și acum, când mă gândesc că îmi lasă gura apă. Vasile, ia coșul în mâna ta, repede și ascunde zupeme. Hai, repede. Atențiune! Atențiune! Bună ziua! Scatiu și Babușcă sunt în convoi. Scatiu și Babușcă sunt în convoi. Ce dorești, nene? Ia te uită, voi sunteți! Mă numesc Vlad! Cu dumneavoastră am vorbit prin radio. Vreți să mă conduceți la Ostrovul Lupilor? Și taică tu? Cred că mi-a și planificat o bătaie. Am anunțat Pradina, la telefon, că vă culeg din drum. L-ați anunțat și pe capitanul portului? Bineînțeles. Atunci să mergem. Mulțumesc, Nea Onufrie! Pepenele a fost grozav, așa să știi! La revedere! La revedere! Noroc, scatiule! Ai grijă de curea, babușcă, știi tu? Pe unde luăm, băieți? Numai pe la Stăvilar, acum. Să ne grăbim, acușa pune soarele. Faceți cunoștință, băieți. Îl prezint pe Spic. Eu-s Babușcă, de labă. Labă, Spic, de labă. Labă. Bravo! În vreme ce ne aflam pe șalupă, în drum spre Ostrov, o barcă ne-o luase înainte. Nimeni pe lumea asta n-ar fi putut să ghicească atunci cine vâslea. Știu tot. Spune-mă. Era beznă când am ajuns la Ostrovul Lupilor. Profesorul nu mai era. Murise. Și cineva îl îngropase aici, sub crucea asta de lemn. Dar cine? Cine crezi că l-a îngropat pe profesor, nene Vlade? Râma de mare?
Scatiule, stai! Treci, fata. A doua zi dimineața, Scatiu primi o telegramă. Vești proaste. Starea pace. Maria Vlăduț Gravă. Rog, trimiteți urgent băiatul. Doctor Costel Simic. Îmi pare rău, Scatiule. Ce facem? Pleci? Plec. Tatălui Scatiu era plecat la Sulina după treburi. Orice ar fi fost, nu-l puteam lăsa singur pe Dunăre fără cârmaci printre atâtea vase maritime de mare tonaj. Și chiar dacă n-ar fi fost asta, Scatiu era prietenul meu. Și așa ne-am pomenit amândoi. Unde-i Scatiu, acolo și babușca. După un drum lung pe Dunăre, intram în port. Trebuia să ajungem cât mai curând la spital. Tu ești Scatiu? Da. Băiatul Marin Vlăduț? Ce s-a întâmplat? O nenorocire. O nenorocire, băiete. Grăbiți-vă. Nu mai să ajungem la timp. Urcați-vă. Hai, repede, sus. Cine? Gura! Și nicio mișcare. Altfel vă curăț, s-a înțeles? Ce mai? Cineva ne întinsese o cursă. Dar cum or fi aflat că mama Scatiului e internată într-un spital la Tulcea? Cine să le-o fi spus? Oare Nea Onufrie? Eram prinși ca într-o colivie. Cine ne înhățase și pentru ce? Cine era omul ăsta cu fața ciupită? Și el, al cui om era? Al vânătorului? Al râmei de mare? Dubagonea mereu, acum părăseam orașul. Ajunsesem pe un mal pustiu și prăpăstios al Dunării. Morbatlar! Fă-te încoașă, ți-a marfa în primire! Mișcați, bă, mișcați! Ei, au sosit berbecuții, ciupitule. Se poftească, ia poftiți. Așa, duceți mâinile la spate. Așa. Ia să vă lege pe voi, tăticu, că am auzit că băieții sunt cam poznași. Așa, așa, ia poftește aici, hai. Poftim. Vino și tu. Am dat de dracu, Scatiule. Lasă becărea la babușcă și hai. Vezi, poate poți dezlega nodul ăsta. Nu poți, Scatiule. E nod marinăresc. Ți-ar uite că... Ți-am spus. E nod marinăresc. Zăceam legați cu obză în cala remorcherului. Nu puteam desface legăturile. O cam sfeclisem. Trebuia să scăpăm. Scatiu căuta o idee. De ce s-ar fi oprit? Ia fă-te cu acoașcă bătrână și leagă barca. Și tu ce te holbezi la mine, mă, ciupitule? Ăsta nu-i glasul ciupitului. Ce-ai adus pe ea? Unde sunt? Se vede că s-a urcat cineva din mers. Ia du-i cu adu-i cu să-i luăm la întrebări. Hai, berbecuții, tati, ieșiți de acolo. Hai. Hai. Așteptați ca chiorul să fie o pocitanie. Sau un drag șchiop și chior, așa-i? Ei bine, eu sunt chiorul. Sau ați crezut că am murit? Hai! Am auzit că v-am pușcat. De împușcat m-au împușcat, e adevărat. Dar trebuiau să mai mă și nimerească.
Voi l-ați dus pe fratele meu în ostrovul lupilor? Profesorul era fratele Madale? Cine l-a legat de salcie? Un vânător. Ți-am spus? Singur? Mai era unul. Unul gras și bărbos? Da. Max de pădătura. Cine l-a dezarmat? Eu... Ce băi? Care băi? Fratele meu a murit sub ochii mei. Ia, dați-i drumul. Spuneți mai bine cum l-ați aranjat și cât ați câștigat la afacerea asta. Ce afacere, nene? Suntem oameni serioși, ce naiba, ne cunoaște toată Delta. Este babușcă? Mai e vorbă. Profesorul m-a tocmit să-l duc la ostrovul lupilor și l-am dus. Asta-i tot. Ce atâta vorbă, șefule? Am pierdut și așa destulă vreme cu ei. Ce-și... Ei! Scatiu s-a uitat lung la mine. Am înțeles că găsise ideea salvatoare. Am priceput repede cum vine piesa. Ți-am spus, mă? Ți-am spus să luăm ceasurile și să o ștergem, ți-am spus? Eu n-am vrut. Tu cu barca și cu spitalul tău ai încurcat toată treaba. Hai că-mi place. Ia ciripiți mai departe, mă, scatiilor. Ia ciripiți. Ba nu. Ba eu am să spun. Dacă îți dăm ceasurile de aur, ne dai drumul, nene? Știți unde-s ceasurile de aur? Da. La ostrovul lupilor? Ai văzut, mă? Ai văzut? Și dacă gușterii ăștia mint? Lasă. Oprește rabla, drag bătrân. Du-i în barcă. Ei, unde sunt ceasurile? Da, ne dai drumul, nene? Dați valiza și sunteți liberi. Hai, dai drumul! Unde sunt? Descurcă, sărăcii. Nu, acolo. Unde acolo? Păi pe acolo au luat-o, cu valiza și cu un hârleț în mână. Când s-au întors aveau doar hârlețul. Mă, mie îmi vinzi gogoși de-astea, mă? Mă, mie! Șefule! Droga! Se pare că gușterii au dreptate. Ia-i de vezi. O să turbe de necaz râma de mare că i-am suflat marfa de sub nas. Adio și praful de pe tobă. Hai. Fii atent. Repede să nu se prindă. Ia vâslele. Aruncă pălăria. Repede. Ce asta? Au șters un not pe canal. Și ne-au luat și vâslele. Ia privește. Nu pot fi departe. Ciupidule, hai cu mine. Nu putem rămâne fără vâsle. Dar cum? Stăteam sub apă alături de Scatiu. Inima-mi bătea în urechi. Dacă Chioru ar fi înțeles păcăleala, am fi fost ca și morți. Să-ți fie țărâna ușoară, frate babușcă.
Uită! Murfatlar! E remorcherul lui! Repede, să ne ascundem cât mai avem timp! Poate nu ne-a văzut. Remorcherul lui Murfatlar venea cu toată viteza spre noi. Nu mai era nicio clipă de pierdut. Dă pușca, babușca! Pușca! Ce să faci tu cu pușca? Noi știm să tragem cu pușca! Hai repede! Ia prăștia! Ce se întâmpla cu remorcherul? Parcă era beat. În cabina de comandă cu geamurile sparte, nimeni. Pe punte, nici țipenii. Nimeni. Când am ieșit din baltă într-un canal, ce să vezi? Nenea Vlad și Spic într-o șalupă. Cum aflase de răpirea noastră, nu știu nici azi. Dar se repezise cu toată viteza pe urmele noastre. Ne căuta. Nene Vlade! Nene Vlade, aici suntem! Aici suntem, Nene Vlade! Nu mi-aș ierta să scăpăm pe Chioru. Până la ostrov mai e. Spune să bage viteză. Deci după voi, bătrânul Murfatlar a fost ucis, răpus de o rafală de gloanțe, trase prin geamul cabinei de comandă. Curios, în timpul ăsta remorcherul mergea. Dar pe vas nu era nimeni. Totuși podeaua era ciuruită de gloanțe. Nene Vlade, l-am văzut cu ochii mei, era făcut țită. A plătit cam scump Murfatlar că s-a înhăitat cu Chioru. Mi-ați făcut un mare serviciu, băieți. Acum cred că știu cine e mai de mare. Tovarășe major! Da? Arde ceva! Ca să șteargă orice urmă, râma de mare a incendiat remorcherul. Dar cine e râma de mare? Lasă că ai să vezi tu. Iar Nenea Vlad trebuia să ajungă la ostrovul lupilor pe un drum cât mai scurt. Chioru și Ciupitu puteau să fugă în orice clipă de acolo. Și numai noi cunoșteam acest drum. Eram mândri că puteam să fim de folos. Sunteți înconjurați, predați-vă!
Mâinile sus. Mișcă. Ieși afară, chiorule! Jocul s-a terminat! Încă nu, maiorașule! Jocul nu s-a isprăvit. Cred că nu o să te superi dacă îți împrumutăm puțin parcă, ha? Iar Spic! Trebuia să-l salvăm pe Spic. Era prietenul nostru, dar eu mai șovăiam. Și așa, deodată, am simțit că nu mai eram cel din fața mlaștinii. M-am avântat împreună cu Scatiu. Orice frică îmi dispăruse. Înapoi! Spic, aici! Spic! Înapoi după salcie! Spic, ce-i cu tine? Nene Vlade! Moare Spic! Acoperă-mă! E un truc. Aruncăm gloanțe foc să credem că mai e în colibă. Uite-l, fuge! Lasă, îl prindem noi. Nu. Eu n-am nicio vină. Duceți-l la șalupă. Nene Vlad, Spic! Spic moare! Spic a pierdut mult sânge. Luați legătura cu helicopterul. Înțeles? Mergem și noi cu Spic la Tulcea. Nu. Voi descoperi la Pradina. Babușchia, vine aici. Uite ce e, băieți. Voi nu știți nimic. Nici despre Urfatlar, nici despre Chioru. Nu trebuie să știe nimeni. Nici acasă, nici în sat. Nimeni. Înțelegeți? Iar pe voi v-am găsit legați în colibă. Țineți minte, v-am găsit legați în colibă. Da? Eram îngrijorat de soarta lui Spic. Săracul Spic. Nici colț alb nu pățise atât de rău în lupta cu buldogul. Aproape că uitasem ce ne spusese nenea Vlad. Toate taică tu, babușcă. Parcă căutați bucul cu lumânarea, dar și el pe voi. Ce-ați căutat voi, bă, la Tulcea? Eh? Dacă Scatiu a primit o telegramă, ce noi știam că e falsă? Dacă putea să dea un vapor peste voi, la asta v-ați gândit? Ori voi n-aveți frică de nimic. Frică? Ce spaimă am tras atunci când l-am văzut pe Murfatlar mort. Deci, pe Murfatlar? Da, să vezi. Zăcea ciuruit într-o mare de cioburi. Îmi bătea inima, uite, așa. Ce năstrăvănie mai este și asta, băi, băieți? Maiorul Vlad știe? Ce părere are? Nenea Vlad? Nenea Vlad ce să zică? Nimic, nu știe. Păi lui ar fi trebuit să-i spuneți mai întâi. Păi am uitat. Știi cu Spic. Ce zici, nea Panaite? Spic o să scape. Spic? Spic! Sigur, o să se facă bine. Uite, am ajuns la Pradina, coborâm. Nu se poate, nene Panaite. Cum o să lăsăm pe Spic? Nu o să te lăsăm, Spic. Spic! Nu o să te lăsăm, auzi? Da, dar eu ce-am să-i spun maiorului Vlad? Ia Te rugăm. Te rugăm. Te rog frumos. Te rog frumos. Bine. Ne-am înțeles, dar nu cumva să intrați în frânt bucluc. Nu ne mai spală nici apa Dunării. Uite cum faceți voi om în toată firea să mintă pentru voi. Aici râma de mare. Mă auzi, vânătorule?
Da, șefule. Perfect s-a făcut. Am fost cu Max în baltă. Am incendiat remorcherul. Prea târziu. Băieții au fost pe puntea remorcherului și au văzut totul. Iar cei doi copii? Ascultă-mă bine ce-ți spun. Dacă trâncănesc, suntem pierduți. Pune mâna pe ei cu orice preț. Da, șefule, ori ei, ori noi. Marfa e la locul știut? Da, șefule. Voi trece să o iau. Se apropia seara și ne grăbeam să plecăm spre casă. Eram bucuroși. Spic fusese operat și scăpase. Când să ajungem la barcă, ne-a oprit o bătrânică. Ducea un geamantan mare și greu. Ne-a rugat să-i dăm o mână de ajutor. Nu ne lăsa inima să o refuzăm. Zicea că stă pe aici, la 2 pași. Hai, îngerașilor, ajutați-o pe cele. Hai, babuș. Aici, Șoimul. Răspunde-și, derule. Te ascult, recepție. Mă aflu în port. Fiul a sosit cu o barcă. Se îndreaptă spre cartierul vechi unde se demolează. Ce facem? Acționăm? În niciun caz. Unde se află râma de mare acum? A ieșit din bufet, a intrat în cinematograful Delta. Atenție, fiți cu ochii pe el. Așteptați legătura peste 5 minute. Terminat. Să-i împachetăm, tovarăș major. Nu. Ar fi o greșeală. Râma de mare n-a fost văzut la față dâncinul din bandă. Trebuie să-l prindem asupra faptului. Altfel va nega totul. Chiar o fi mirosit unde au bârlogul, vânătorul și Max și a venit după valiza cu ceasuri, nu? Exact. Îi dau cu toții târcoale. Ezite să nu fi întins noi vreo cursă. Au să tragă cu toții acolo, ca la oala cu miere. Am ajuns. Aici. Hai, veniți după mine, copilaș. Ușurel. Așa. Care bagajul unei bătrâne, una Celestina. Celestina? Asta e infractoare periculoasă. Au căzut într-o cursă. Încotro au luat-o. Înspre cartierul vechi, tovarăș major. Atențiune, atențiune. Aici, Șoimul, mă auzi? Da, vă aud. Cei doi băieți din Pradina au căzut în mâinile râmii de mare. Înconjurați cartierul vechi. Blocați ieșirile. Găsiți băieții din pământ din iarbă verde. Am înțeles, căutăm băieții. N-am spus să-i căutați. Am spus găsiți-i. Să iau cheia. Încă puțin, până sus. Păi, s-a notat, Anti. Până la Pradina e... S-a notat. Hai. Hai. Totul mirosea a mucegai. Scara pe care urcam, cu treptele roase și sfărâmate, părea gata să se prăbușească sub picioarele noastre. Pereți corojiți, umezi. Și nimeni. I-am adus. Ne înhățaseră. Și înțelegeam pentru ce era vina mea. Bine lucrat, Celestino. Pe semne că nenea Panait povestise cuiva că am fost pe puntea remorcherului. Puțin, las că-ți ajunge. De data asta nu mai aveam nicio scăpare. Atunisiților! Alo, vânătorul, aici râma de mare. Ascult. Fii atent, gluma se îngroașă. Copiii trebuie să dispară. Am înțeles, șefule, copiii trebuie să dispară. Babuș! Scatiule, dacă mor, uite. Dă-i asta lui Ioana. Știi tu, vecina mea. Ce-i asta? Ce-i cu tine? Nimic, praștia mea. Ce ai nebunit? De asta ți-ar veții acum? Gratiile. Da. Hai.
tragem pârghia. Din clipă în clipă, Max trebuia să sosească. Pași furișați se auzeau pe undeva, pe sus, deasupra noastră. Cine putea fi oare? Trebuia să fugim cu orice preț. Nu-i nimeni. Hei, șefule! Unde ești? S-a întunecat. Vino să luăm băieții și să terminăm cu ei. Gata, șefule. Ia. Parcă umblă cineva pe sus. Inglețenilor de afurisiți! Ce asta, Max? Unde dracu au dispărut? Pe aici. După ei! Uite-i! Se vede ceva? Hei! Coborâți imediat! Trage în ei! Trage în ei! Ești nebun? Vrei să ne ridicăm tot cartierul în cap? Vino! Fii atent, după mine. Dă mâna. Repede, babușcă. Dobitocule, ți-a spus să nu tragi. Au coborât! Pe aici. Să le tăiem calea. Cel pe care l-auzisem cotrobăind pe sus era Chioru. De semne, căutase acolo ceasurile de aur. Oricum, vânătorul și Max aveau de ce să se teamă. Sus mâinile! Jos arma! Lasă la mine! Unde-i valiza? Nu! Stai! Nu! Nu trageți până tot! Unde-i valiza? E bucătărie în sobă! Atenție! Râma de mare a ieșit de la cinematograful Delta, a intrat în turturile 27 la demolări. Pe aici, Lotu. Stai aici. Înțeles. Paradică, da? Pe acolo. Înțeles? Nene Vlad, Ce cu voi? sunt în clădirea din față. Bine, băieți, ascundeți-vă.
spatele clădirii se afla o scară. Râma de mare nu putea să fugă decât pe acolo. Ne-am repezit spre scară. Nenea Panait! Era chiar el, Râma de mare. Gata, Panait. Sus mâinile. Nene Vlad, l-ai prins? E în regulă, băieți. Luați valiza și mergeți la mașină. Am înțeles! Luăm valiza și mergem la mașină! Hai. Unitate! Pentru onor la drapel, drepți! Trei culori cunosc pe lume, cele țin ca sfânt odor. Sunt culori de-un vechi renume, amintiri de-un grav popor. Sunt culori de-un vechi renume, amintiri de-un grav popor. Te felicit, babu! Aici se încheie povestea mea. Am primit insigna de cutezător. Tata se bucură din toată inima. Mă vede cu insigna pe piept și de-abia acum îi vine a crede că tot ce s-a întâmplat la Ostrovul Lupilor a fost adevărat. Într-adevăr, nenea Vlad și Scatiu m-au învățat ce înseamnă curajul. Am trecut prin atâtea. Am învățat multe. Dar poate că și tu, frate Babușcă, le-ai fost de folos cu ceva. Cine știe? Scatiu, prietenul meu. Așa va fi mereu și de aici înainte. Unde-i Scatiu, acolo să fie și Babușcă. Eu sunt băiat modest, dar spuneți și dumneavoastră, ce haz ar fi avut fără mine peripețiile de la Ostrovul Lupilor.